Deranjat de faptul că banii dați pe mobilierul clasei fiului său ar fi risipiți din cauza că este constant distrus de către elevi mai mari, părintele unui elev de la Colegiul Național C.D. Loga din Timișoara a decis să îi se adreseze directoarei școlii, potrivit unui articol dintr-o publicație locală. Conform articolului, revolta părintelui ar fi apărut în momentul în care directoarea școlii ar fi sugerat să se adreseze primăriei cu privire la această problemă. Pe de altă parte, directoarea unității de învățământ, Maria Ștefan, nu dorește să comenteze pe tema acestui subiect. Ea mai adaugă că declarații ulterioare va da doar pe tema realizărilor școlii, însă nimic mai mult. Vreau să vă spun că, din principiu, nu comentez articolele apărute în presă. Nu e datoria mea să fac asta, însă în legătură cu eventuale probleme de o natură sau alta pe care le-ar putea avea școala, putem să discutăm oricând și aștept întrebările dumneavoastră. Voi invit la școală să vedeți care sunt realitățile școlii, fără nicio problemă oricând. Cât despre interacțiunea cu părintele din poveste, directoarea unității de învățământ nu dorește să-i facă publică identitatea, întrucât nu apare nici în publicația locală timișeană. În plus, modul în care este formulat titlul articolului lasă să se înțeleagă faptul că directoarea ar face propagandă împotriva primarului Timișoarei. Oare a cere primăriei renovări urgente pentru o unitate de învățământ nu intră în drepturile unui director de școală? Înainte de preluarea mandatului de primar al Timișoarei, Nicolae Robu promisese că se va ocupa și de problemele urgente ale Colegiului Național C.D. Loga. Direcțiunea a primit de la Direcția de Patrimoniu o promisiune că se vor avea în vedere problemele urgente ale liceului în alocarea bugetului local pe anul 2013, însă nimic concret deocamdată.